După evenimentele neașteptate la începutul lui anului, atunci când m-au dat afară, pe motiv că nu se mai putea susține absolut nimic, la începutul martie, sfârșitul februarie, rămăsesem că la un moment dat, după vreo 3 sau 4 zile de băutură în continuu, ajunsesem acasă cu 2 falafeluri comandate, niște pizza cu niște carne peste un fel de gulaș, spaghetti, și m-am trezit în realizarea de a fi într-o oarecare panică financiară, pentru că nu mai aveam niciun fel de job. Toți banii spărsesem pe falafel, băutură și spaghetti, și atunci în următoarele 2 săptămâni m-am concentrat în a-mi găsi un job care s-a găsit și am început fresh acolo, numai că programul de la 9 și ceva de dimineață până la 6 seara îmi provoca oarecare dureri de cap. Undeva după ora 4 începea să mă doară capul, nu se putea, așa ceva era prea mult, pentru că ca să poți să ajungi la un loc de muncă la 9 jumate, te trezești la 6 jumate, trebuie să te trezești la 7, să te speli, să te îmbraci, să te fuți în gură și după aia pe trafic, pe transport, și după aia nu pleci la 6, pleci la 6:20, pleci la 6:40 și cu încă o oră jumate, până la mea o oră pe transport, ajungi mort, să mai dai un Netflix și după aia a doua zi începe din nou. Deci e foarte violent și este un program care nu poate fi susținut cu băutură de nicio culoare, pentru că la un moment dat ce-ți dai mort, să zic că te-a prins un 2, 3, 4 dimineața și a doua zi la 9 trebuie să fii acolo. Hai să zicem că la 9 jumate, la 9:45 ai ajuns, dar ai ajuns mort. Pentru că ai ajuns mort și încă mai ai alcool în sistem, e șmecherie, e mișto, ți-ai băut cafeaua de dimineață, se ascultă o muzicuță, vorbești cu colegii, vezi care e toată combinația, ești cu pula sculată pe crack în caz că e ceva de futut, e ce trebuie. Numai că odată venirea ora 12, ora 1, această mahmurală se duce și sub formă de masă de prânz și sub formă de mai știu ce pula mea fricție ochiometrică, că trebuie să stai cu ochii în calculator, și pe la 1, 2, bro, ești mort. Gen, se adună toate zilele pe care le-ai petrecut, la 12 jumate, 1 după ce ai mâncat, când începi să digeri această mâncare, ești, cum să spun eu, oarecum într-o stare de leașin și cu vomă și cu mai știu eu ce, deci nu. Și atunci există 2 soluții, fie că ești aproape de weekend și o ții din nou din ambreiaj, la modul o închizi în jumătate de oră, 45 de minute și te mai dus să mai lua 4 beri și 200 de tărie și vezi după aia mâine ce va fi. Fie ești undeva, te prinde la începutul săptămânii și dacă te prinde la începutul săptămânii pe undeva pe luni marți, trebuie să o tragi încă contra, să o tragi să o închizi din ce în ce mai repede, să închizi acea zi de muncă și să te duci în pula mea acasă și să te duci și să te împachetezi în cearșal sau în pături sau în ce pula mea vrei tu, să mănânci vitamine și să stai și să dormi nemișcat, nu țigări, nu mai știu eu ce pula, pentru că trebuie ieșit din starea respectivă, pentru că este în pula mea e luni seara și e toată săptămâna înainte sau e marți. În caz că ți se întâmplă senzația asta de s-a dus mahmurala și mai știu ce să mai faci cu viața ta pe un joi vineri, ea mai poate fi continuată cu amendamentul că sâmbătă, duminică trebuie să stai în pula mea mort ca să poți să... Sunt 7 zile în săptămână, da? Nu poți să bei 6 și să stai una. Nu funcționează chestia asta. Sau nu poți să petreci 6 și să stai una. Pentru că una aia nu e realitate, una aia e ficțiune, una aia pică între-a patra, cum ar veni. Deci dacă tu ai petrecut 6 zile, miercurea viitoare sau joia viitoare o să mori, o să trebuiască să vină followerii să-ți ia lama de pe venă. Pentru că se cazi foarte, foarte tare. Căcatul ăsta când se duce, nu e ca și cum nu s-ar duce. Și atunci, acestea fiind spuse, pe un martie așa, s-a reglat cum ar veni treaba și au început să se închide iar toate combinațiile. Pe sistem în care nu se mai putea ieși pe stradă decât cu hârtiuță unde te duci. La Unirii, la Romană, erau taburi, deci militare. Și atunci situația trebuia evitată pe străduțe, cumva, și atunci se muncea, să zic, pe timp de martie-aprilie, se muncea pe cameră pe dimineață ca să se consume faptul că salut copiii, pentru că nimic nu e mai rău, deci cred că e mai rău să fii beat la birou decât e mai rău să fii beat pe un Zoom call. Deci la modul imediat te-au identificat toți, te simți ca un căcat, te uiți într-un monitor, ți se plimbă privirea, tu vrei să pui muzică, ăia sunt în mijlocul PowerPoint-ului, e dezastruos. La birou, când ești de față cu alți oameni, poți să mai dai de bărbiță, de nu știu ce, dar pe Zoom call să fii mort de beat în pula mea tu, gen la modul să fii 3 pahare, 4 pahare de vin sau mai știu eu câte pula mea beri și ăștia să fie în mijlocul lui PowerPoint, nu este indicat și nu e niciun fan, nu e nici măcar. Și atunci când am încercat, de exemplu, să beau cu tovarăși sau să
au fost acele din primăvară, acele zile de naștere pe Zoom sau pe ceva. Toată lumea se făcea moarte de beată și când închizi ecranul sau pierzi conexiunea sau ceva, îți vine toată băutura în cap, nu e nicio combinație. Și după aia când ai închis ecranul, ai închis ca un episod de Netflix, ești la fel de singur pe canapeaua morților, de plin de Cheetos până și ce sau mai știu ce pula mea, te tai pișarea sau ceva, dar ești la tine acasă, la povestea s-a terminat, de-aia Netflix e foarte periculos în perioada asta și pornografie e extraordinar de periculos într-o perioadă de genul ăsta, mai ales influențată de droguri și băutură, pentru că vii acasă în pula mea, ești mort de drogat sau mort de beat sau mort de pula mea și ce faci, te duci să-ți o iei la labă, care laba e tunelul ăla, te-ai dus în pula mea când ești făcut pachet și după aia când ai închis laptopul e mega dubios, că ți se sparg toate drogurile în cap și nu mai ai nici testosteron în pula mea, ești ca o ca o bărbat, ești ca o bărbat, după ce dai o labă ești ca o bărbat, cum ar veni prin casă. Asta a fost martie și aprilie, numai că la magazinele Roa, pe care le sponsorizez, au băgat aceste flask, nu știu cum pula mea să numesc, de Johnny Walker, care erau de 200 de ml roșii de plastic și intrau fix pe buzunar, cum ar veni, că nu se vedeau, una pe blug în față, una pe blug în spate. Și atunci ești fiecare seară, să zic, după o zi de lucru consumat și o zi de stat în casă și nu m-a văzut numai 4 pereți, se putea ieși cu hârtiuța, de exemplu, ca să te plimbi spre activități sportive, nimic nu era deschis să poți să bei undeva sau să poți să faci vreo combinație, să chemi vreun tovarăș și speriați în casă, nu ieșeau să fumeze o țigară pe balcon sau ceva. Deci la modul toată lumea era panicată, erau taburi la universitate. Și atunci ce se întâmpla? Am ieșit, mi-am luat o cameră de la vedere, motiv pentru care, vezi, doamne, eu documentam situația Bucureștiului sau situația, nu știu ce până și băgam o flască în buzunarul din față, o flască în buzunarul din spate. Asta înseamnă 400 de Johnny Walker direct dintr-un start, cum ar veni. Tu ieși din casă să zic că băuzi o vișinată, o afinată, o ceva pe 4:35 după amiază, da? Că soarele, fiind februarie, începea să fie destul de sus. Ei, și ieșe pe un 4-5 destul de frumos pe apus, tu cu 2 afinate, 2 vișinate, direct 400 de Johnny pe flască, una pe față, una pe spate și ieșeam pe plimbare de cartier și mă făceam că filmez, dar mă făceam în pula mea gen mort, mai aveam un pic și gen stăteam la mă rog, am vrut să spun o prostie de asta, mai și abțin. Și atunci prin cartier băieții își dădeau tot felul de lockdown, fiecare în stilul lui, fiecare se închidea în stilul lui. Și atunci când ieșeam cu camera de filmat și cu aceste 400 de whisky, plecam anxios, plecam într-un oraș închis, plecam într-un oraș în care nimeni nu era aproape pe stradă sau fiecare avea ba o plasă de la Bila, ba o plasă de la Kaufland, de la morților, deci ceva cu scop, ba își plimbau cățelul și ieșeam în acest fel de oraș și mă întorceam în pula mea lemne, cum ar veni la 8-9 seara după această construcție, pe un party fucking total și când luam căști cu mine și cu telefon și îmi dădeam deci eram un fel de discotecă ambulantă. Ce faci, Doamne, de ce plângi? M-au dat afară din casă. Lasă de-i morților, m-au dat afară din casă, de-i morților. Dădeam un pic de băuzit, dădeam un pic de muzică de ascultat. Asta era situația cum ar veni pe aprilie, pe mai. Numai că s-a ajuns într-un punct în care chestia asta a scăpat de sub control, pentru că niciodată nu poți să ai ceva frumos pentru mult timp, pentru că devine foarte plictisitor. Și atunci, într-o seară, după ce m-am întors din această, cum să spun eu, dublă afinată, 400 de Johnny Walker, flască pe față, flască pe spate, am dat peste un chef de olteni, care ăștia beau vin roșu și mâncau șorici undeva în pula mea, în februarie sau în aprilie, undeva, ceva se întâmpla într-un mod deosebit acolo. Și a zis, fratele meu, vrei un pahar de vin? A zis, frate, mai vreți un shot de whisky? Și am ajuns în contextul în care, după cele 400 de whisky și după afinat, am mai ajuns în contextul în care să mai beau, să zic, vreo 3-4 sticle de vin cu băieții ăștia și să mâncăm niște șorici. Asta se întâmpla undeva în aprilie, să zic, mai. Am ajuns acasă, s-a dat, cum să spun, am făcut un oarecare spectacol, pentru că atunci când a ieșit vinul cu șorici, cu 400 de whisky, cu afinate și cu tot ce mâncasem pe fugă între întâlniri, pe Zoom, call, undeva în aprilie, mai, a ieșit tot undeva în cadă, s-au întâmplat foarte, foarte multe lucruri nefavorabile în privința asta. Am fost dat afară din casă, a trebuit să pot să-mi găsesc o altă locuință după evenimentul ăsta. Am găsit o altă locuință, dar era o pisică,
din cauza faptului că am fost foarte anxios, pentru că mi-am dat atât de mare mort încât am fost dat afară din casă pe carantină, pe lockdown, cum ar veni. Au zis, bro, de fapt nu intru în detalii pentru că sunt foarte multe emoții la mijloc care sunt încă vii, dar am fost dat afară din casă pe modul, bro, trebuie să pleci, deci nu se poate așa ceva, gen, căcatul ăsta nu... Am ajuns într-o altă casă cu niște pisici, cu o pisică, am făcut niște atacuri de azi, bron, și pula mea, nu se mai putea bea, nu se mai putea, dacă fumam un Rotmans, a fost destul de grav. La un moment dat am ajuns prin Munții Buceci, în continuare Munții Buceci fiind aer curat și mi-a plăcut destul de mult. Într-o parte se vedea Bucegi unde răsărea soarele, în cealaltă parte Piatra Craiului, pe carantină totală, toată lumea închisă în casă. A fost în pula mea să mor. Am început să cumpăr băutură și am început să cumpăr mâncare. Și nu numai că am început să cumpăr băutură, dar am început să cumpăr băutură când mi-am rupt spatele. Că la un moment dat am zis, băi fratele meu, știi care e treaba? Sunt în Munții Buceci, frate, e carantină totală, mi se rupea pulă, deci aveam internet cu ăștia în casă, eram hello, can you hear me, o frecam ușor, că eram în mânz, n-aveam de unde niciun fel de router, deci întâlnirile erau foarte, foarte scurte, spre nule, cum ar veni. Și atunci, de la magazinul de jos, de la... Ia, stai că ăștia sunt nebuni, aia de na... 7 km până la magazinul de jos și când am urcat în nou dealul, aveam whisky, aveam apă, am luat un gin tonic, am luat niște ouă să fac omlet, am luat o pâine de aia mare de țară, am luat niște vin, am luat 6 bere, am mai luat încă 6 bere, am mai luat încă o sticlă de whisky și le-am băgat pe toate într-un rucsac ca să mă duc să-mi fac eu plinul acolo la căbănuță, cum ar veni, și am luat un sus pe deal, iar sus pe deal la jumătatea lui s-a rupt spatele, frate, evident. După ce a făcut Caterinca niște consăteni de a opri căruța, de mi-au zis, bro, ești la ciclism olimpic, așa au zis că fac parte din lotul de ciclism olimpic, că urc dealul cu 28 de litri S-a consumat carne de pui, s-a consumat băutură în neștire, s-a consumat țuică, s-a consumat dragoste, s-a consumat foc, s-a mâns vaca. A fost complet extraordinar, da? Să zic, cumva s-a ieșit din această fază și trecem acum în luna mai și intrăm ușor în iunie, intrăm ușor în vară. Odată cu venirea verii, pericolul alcoolului și al efectelor alcoolului a devenit foarte, foarte puternic, pentru că ieși și te simți foarte în siguranță pentru că e foarte cald afară. Și am avut o petrecere în care am comandat un absint cu un gândac înăuntru. Gândacul era undeva din Australia, în sticlă, și scria, atenție, are efecte halucinogene, aveți grijă cu acest absint. Și am început să beau pe undeva pe la 2-3 după masa, l-am adus la birou pentru toți colegi. Deci am zis, hei, ăsta e cadou, eu sunt genul ăsta de băiat, uite, genul ăsta de sticlă îmi place mie. S-au strâmbat tot din nas, de fiecare dată când nu vrea cineva să bea un shot, eu beam un shot. Am plecat, ne-am întâlnit la un moment dat la un club, la un bar. Și am ieșit din barul respectiv și astea sunt după ce mi-au spus oamenii din bar. M-am întors după 15 minute fără ghiozdan și fără Adidas. Deci am ajuns undeva, era vineri seara, 9 jumate seara, cum am apucat să la un 3 jumate, 2 jumate după amiază de băut absint. La 8 jumate, 9 jumate seara nu mai aveam nici ghiozdan și nu mai aveam nici Adidas. Și nu vorbesc de un ghiozdan la modul un ghiozdanel, era un ghiozdan cât un jumate de dulap Ikea, bro, cu totul în el, cu acte, cu schimb de haine, cu chei, cu carduri, cu o ie pe care o cumpărasem de la munte, iar Adidas și niște... Nu mai erau Adidas în picioare, deci nu contează ce fel de Adidas erau, nu mai erau în picioare. Și eram efectiv în picioarele goale și fără ghiozdan, întrebându-i pe ăștia, băi, ce pula mea s-a întâmplat, unde e ăștia toți, bro, te-ai ieșit și te-ai întors și nu mai ai. Zic, bine, fuck it. Am mers în picioarele goale vineri noaptea până acasă, unde nu am avut chei să intru nici măcar în scară. Am stat ca un câine până a deschis cineva în scară. Am venit, am dormit în scara blocului, m-am trezit sâmbătă dimineața la 6, panicat, în pula mea mort, pentru că nu aveam chei să intru în casă, dormeam efectiv dormeam în fața ușii, fără afectat oarecum, fără Adidas în picioare. S-a făcut lumină, am zis, hei, trebuie să mă duc să caut. Am luat orașul jumate în picioarele goale. Ce s-a întâmplat într-un mod divin e că în buzunarul din față de la blugi am găsit cardul de credit care era jumate îndoit, pentru că dormisem pe el. În contextul în care ăștia au băgat bancomatele astea noi în care nu-ți mai înghit cardul, tu poți să bagi cardul și să-l ții sub control. Și atunci cardul ăsta îndoit am putut să-l bag într-un bancomat și cu o zi înainte de acest absint, pentru că nu știu exact, am avut o premoniție sau ceva s-a întâmplat,
Am virat foarte, foarte mulți bani pe acest card îndoit. Deci eram în picioarele goale și rupt și ceva, dar foarte pe cash flow masiv. Asta m-a făcut un pic să sper. M-am dus, mi-am cumpărat o bere, m-am dus într-un parc, a venit primul grup de polițiști, când m-am văzut desculți și cu o bere mi-au zis: bro, nu ai ce căuta aici, ieși, pleacă de aici, nu ai voie să bei alcool, nu ai voie să nu știu ce. M-am dus la prima cafenea pe care au deschis-o undeva la un 7:30, era 7:30, 8 și ceva dimineață, sâmbătă dimineață. Prima cafenea pe care am găsit-o deschisă, m-am dus la ei direct cu cash, am zis: bro, nu te uita la mine că sunt în picioarele goale, sunt mort, gen, am mers jumătate de oraș, sunt nu știu, dar am cash, gen, dă-mi în pula mea un cappuccino, dă-mi o gură de rom, că nu mai era nimic uman de menținut, decât de continuat, în continuare, epopeea pe care o creasem. Și apoi mi-am luat cafeaua, beau romul și mă întâlnesc cu o colegă, o prietenă unei. Zic: mă, ce, wow, să moară. Eu foarte, foarte fericit să văd oameni. Ea mă vede în picioarele goale, fără, zice: bro, ești ok la. Zic: du-mă la colegul ăsta, frate, că ăsta colegul ăsta, frate, avea numărul unei doamne care îmi făcuse mie curat, nu știu când, și avea cheile de la apartamentul meu, o dublură, frate. Și atunci gagica asta m-a luat, am mers cu ea până la acest coleg, ăsta a ieșit din casă, i-am zis: nu, că trebuie să mergem, să bem mimose, să bem margherită, să bem nu știu ce, la. Am petrecut cu ei, mi-au dat cheile. Când am ajuns în casă cu cheile, nu mi-au dat cheile, mi-au dat contactul doamnei pe care am sunat-o și am zis: doamnă, sunt lemn, gen, am pierdut ghiozdanul, am pierdut cheile, am pierdut actele, am pierdut gen tot, în pula mea chei de la casă, țoale, zic, Adidas, și zic: nu mai am, zic, dați-mi vă rog să pot să intru în casă, să pot să... Mi-a dat doamna asta cheile. Când am ajuns în casă și când am simțit interiorul casei, că am deschis ușa și că am ajuns, mi-am dat cea mai mare petrecere existentă în această viață. Mi-am pus muzică, m-am dezbrăcat la pula goală și mi-am dat maxim, deci tot dans, s-a făcut sâmbătă după amiază, s-a făcut cald și am zis: bro, știi ce, este momentul să mă duc în pula mea la piscină. Și mi-am luat slip-ul și m-am dus la piscină. Și nu numai că m-am dus la piscină sâmbătă, am petrecut la piscină până duminică și am fost la piscină și duminică, am petrecut și până duminică noaptea. Dar după aia există aceste păreri de rău, există acest revers al medaliei. Deci după toate lucrurile astea, duminică, luni, marți, am crezut că nu mai sunt după pământul ăsta. Deci mustrările de conștiință și toate prostiile, Adidas și ghiozdanul, faptul că am pierdut cardul de acces de la muncă, era în ghiozdan, carduri cu nume, prenume, acte, țoale, și că niște străini au lucrurile astea, plus unde capul tot ce faci. Deci chestiile astea nu poți să fugi de ele cu toată ființa ta. Ele întotdeauna te vor urmări și mă să mă piși. O să tai bucata asta cu pișata. Am zis: niciodată în viața mea, niciodată nu o să mai fac așa ceva. Sunt un idiot sinistru și niciodată nu voi mai face așa ceva. Este o prostie sinistră faptul ăsta. Cum să dai absint în halul ăsta de la 2 după masa? Să nu știi, deci nu mai aveam, deci aveam și 2 cucuie pe cap și nu știam, deci nu că nu știam, la momentul prezent vorbesc, nu există absolut niciun fel de amintire. Mi-a dat cineva în cap, a luat cineva ceva, a luat ghiozdanul, ce pula mea s-a întâmplat, cine mi-a luat Adidas și i-am lăsat, m-am dus să mă piș, m-am dus să mă plimb prin iarbă, ce pula mea ai făcut? Este probabil cineva trebuie să știe, dar nu voi afla probabil niciodată. Ies din chestia asta, zic: băi, uite, hai să ne punem viața pe șine, hau. Se face vreme de piscină. Piscină, nebunie. Am prins o promoție la triplu rom, primeai o pereche de ochelari de soare. Deci am prins pe niște băieți la piscină și la bar. Era muzică foarte bună, la un moment dat am intrat pe ceva Pink Floyd, ceva ce nu prea suna a piscină clasică. Și avea o sticlă de rom acolo sus pe raft. Zic: dă-mă romul ăla, cum se numește? Heffron. Zice, și zic: pune și mie 2 măsuri. Zice: bro, dacă îți dau 3 măsuri, îți dau o pereche de ochelari de soare din asta albastră de plastic. Am fost exaltat. Deci am 18 perechi de ochelari de soare. E fratele meu. Deci cea mai tare muzică o punea și de fiecare dată când mă duceam și dădea o pereche de ochelari de soare și dădea și un shot, mai băga o piesă extraordinară. A fost o vară destul de bună din punctul ăsta de vedere. Apoi a venit un pic friguțul și din nefericire am petrecut într-o seară.
Iar a doua zi trebuia să mă duc la un tovarăș de-al meu, având acum un alt ghiozdan, unul mai de skater, unul mai discret, nu chiar așa de mare, foarte pretat pe spate și mișto, în care mi încăpeau aproape toate lucrurile. Și era sâmbătă de dimineață, eram nemâncat după petrecere și trebuia să mă duc la prietenul ăsta al meu să discutăm chipurile ceva de muncă. Și mi-am cumpărat acest lichior Tatra Tea de 72 de grade era. Și ușor, ușor am început să beau din el cu un suc de portocale, în contextul în care eu eram nemâncat și după o petrecere de vineri seara. Când am ajuns la acest prieten de-al meu și am trecut prin parcare și când am ajuns la el acasă, oricum era totul gen hiper surreal. Deci într-un fel parcarea cu apartamentul, cu scările, cu faptul că am fost la el acasă, cu asta sau sunt toate un melanj. Apoi am ieșit cumva pe străzi la el în cartier, care era un cartier destul de străin, și m-am trezit undeva într-un alt cartier, la vreo 2 cartiere distanță, fără căști, fără rucsac, fără tot ce aveam în rucsac, inclusiv din nou card, inclusiv cheile de la casă, inclusiv soale, căști, o pereche de căști destul de interesante. Și asta a fost o altă mare tristețe, pentru că a trebuit să ajung din nou acasă, din nou n-am avut cum să intru în clădire, din nou a trebuit să aștept pe cineva sau nu am foarte multe amintiri, dar probabil am așteptat pe cineva, am intrat, iar am dormit lângă ușă, iar pentru că am dormit lângă ușă, acum mi-a venit grozava idee, pentru că mi-a venit grozava idee că aș putea să mă urc pe fereastră și că aș putea să intru în apartament. Și gen mai mult de frig și mai mult pentru că faptul mi se ducea băutura și în continuare, gen iar nu mai aveam ghiozdan, dormeam lângă ușă, afară din apartament. Am băgat capul pe geam de o dată, de 2 ori, să analizez, să iau o matematică, să văd, băi, se poate, că aveam geamul deschis la apartament și m-am gândit că poate dacă ies pe scară sau fac o combinație, ajung. Și am zis, nu, bro, ești gen un idiot, o să mori, o să fii complet. Și m-am băgat din nou în poziție chircită de fetul să mă culc. M-am trezit după 2 ori, la fel, ușa închisă. Nu cred că mai aveam, adică cred că trăsesem toate fisele cu doamna cu curățenia. Deci nu mai aveam absolut niciun fel de fise. Și am analizat-o încă o dată, părea gen o super moarte. Și până la urmă am făcut-o, gen m-am efectiv lipit de clădire și am ieșit de pe scară, de pe scara blocului unde era geamul deschis, am reușit să intru la mine în apartament pe geamul deschis, ceea ce a fost o retardeală completă și o completă inutilitate și o punere în pericol la tuturor funcțiilor vitale și a tuturor whatever, acum gândindu-mă. Gen, nu aș face chestia asta nici pentru bani. Dar iată, petrecerea și gropile ei, unde te pot aduce. Când am ajuns în casă, evident de bucurie, am dat o nouă petrecere, pentru că a fost senzația aceea de apartament, am găsit și o pereche de chei prin casă și lucrurile au continuat destul de frumos. Și acum e iarnă și încercăm din nou.